Hopa, hopa! Ce face lumea bună? Vreau să vă salut pe toți cei cu numele de Ioana și la mine este numele de botez. Pentru că la mine a fost o poveste așa mai specială. Bunica m-a botezat pe vremea comuniștilor pe ascuns, dar mi-a spus că am fost botezată numai după ce eu mă botezasem deja catolic. Așa că cu ajutorul lui Dumnezeu am fost botezată de 2 ori. Și nu e rău să fii botezat de mai multe ori. Am să vă zic de ce. Există un botez bineînțeles că primul botez nu se șterge, da? Deci există un botez de apă, de convertire și mai există un botez în care te mai naști din nou din Sfântul Duh. Vreau să vă vorbesc de o chestie foarte importantă și există de asemenea botezul de fiecare dată când te umilești în fața lui Dumnezeu. Ce vreau să vă zic este că de Sfântul Ioan Botezătorul este un har foarte mare de citit, pentru că de cerut, pentru că el este cel mai mare dintre fiii oamenilor care au crescut vreodată și totuși cel mai mic din împărăția cerului. Adică de la nașterea lui, de la nașterea Sfântului Ioan Botezătorul, de când era în pântecele mamei sale, Sfântul Ioan Botezătorul a fost chemat să fie profet, să fie cel mai mare profet, cel mai mare dintre fiii oamenilor. Dar în împărăția celui este mai mic, pentru că cei care după învierea lui Isus au primit și Sfântul Duh, au devenit puternici, cum a spus Isus, o să faceți miracole mai mari decât mine. Dar vreau să vă zic o chestie, uitați-vă în familia voastră la tuturor, bună Florian, Ștefan, bună, uitați-vă în familiile voastre și uitați-vă cam cine are vocație de profet de la naștere. Cine se bucură de... Că oamenii nu se mai gândesc în ziua de azi, copilul meu să termină facultăți, să dea să nu știu ce. Dar nu se mai gândesc niciodată care dintre ei, dintre copii, are o vocație un pic diferită. În sensul că să aibă o vocație de profet, să aibă altceva de făcut pe lumea asta. Pentru că Sfântul Ioan Botezătorul a fost chemat din pântecele mamei lui să fie profet. Iar Dumnezeu, așa cum i-a spus lui Isaia, zice, nu-i suficient să fii profet, te fac lumina națiunilor. Iar Sfântul Ioan Botezătorul de ce a fost chemat? Ca să cheme pe israelieni la întoarcerea inimii. I-a numit vipere. De ce i-a numit vipere? Fiindcă vipera ce face? Caută, era pace, merge pe jos, se fofilează și practic omoară cu foarte mult venin. Deci ce iese pe gură e foarte mult venin. Și atunci cu gura lor și i-a băgat și în apă, pur și simplu i-a botezat, i-a zis, întoarceți-vă de la răutățile voastre, viperelor, adică oamenilor care de pe gura voastră nu ies decât răutăți. Cu gura se pare că face mult mai mult rău decât cu orice alt organ din lumea asta. Așa, întoarceți-vă de la răutățile voastre, că va veni cel care este mai mare decât mine. Dacă ne uităm bine, și Isus s-a botezat. De ce s-a botezat? Nu pentru că el trebuia să se boteze, fiindcă era deja foarte curat, era Dumnezeu, dar ca să arate că el, împreună cu nația Israel, se botează. A arătat drumul către botez, el a trecut prin acea apă a botezului, ca să zică eu împreună cu nația mea ne spălăm. Adică azi e ziua în care trebuie să ne spovedim. Azi e ziua în care trebuie să ne umilim în fața lui Isus. Azi, de exemplu, dacă nu ajungi la preot, dacă nu ajungi să te spovedești, măcar în casă la tine, te oprești așa pui mâna pe inimă și zici, Doamne, sunt păcătos în fața Ta, vreau să vii din nou în sufletul meu, să fii salvatorul meu și Dumnezeu meu. Și asta se numește nașterea din nou. Pentru că, practic, nu ne putem naște din nou decât din inimă, din apă și din foc, din Sfântul Duh. Iar nașterea asta e obligatorie. Pentru că nașterea asta ne face că devenim fiii lui Dumnezeu, ieșim din obiceiurile familiei noastre și devenim vocația care a vrut-o Dumnezeu de la început. Chiar dacă într-o familie ne-a dat foarte multe calități, ne-a dat foarte multe chestii ale familiei, El vrea să fim din familia Lui.
A zis, eu sunt Tatăl vostru, Tatăl nostru care ești în ceruri, Tatăl vostru al tuturor. Deci ca să facem parte din acea familie a lui Dumnezeu, să facem parte din acea nație aleasă, din acea promisiune, din acea lume salvată, facem parte din familia lui Isus, păi e foarte important să mai ne botezăm o dată. Iar botezul se face azi, se reface azi prin spovadă. Deci o zi de mare spovadă, trebuie să ne gândim când zice Sfântul Ioan Botezătorul, nație de vipere, trebuie să ne gândim că noi suntem nația de vipere. Așa cum a spus evreilor pe vremea aia. Și să nu uităm că toate aceste feluri de a ne umili în fața lui Dumnezeu, pentru că astăzi asta este ziua. Trebuie să ne umilim. De azi dimineață n-aud decât cuvântul ăsta în mintea mea. Trebuie să te umilești, trebuie să te umilești, da? Deci o spun pentru mine și o spun și pentru alții. Ziua asta în care te umilești, practic este ziua care îți aduce pace. Că nu te umilești în fața oamenilor, te umilești în fața lui Dumnezeu. Fiindcă El e perfect, e bun, e mare, este minunat. Iar oamenii când... Hai să vă zic ce se întâmplă. În Biblie am ascultat zilele trecute un podcast al unui om foarte, foarte, foarte bine format, cum nu suntem noi formați nici catolici, nici ortodoxi și cum sunt formați evanghelicii pe Biblie. Și băiatul ăla studiase Biblia de la cap la coadă. Și a explicat foarte clar. Atunci când un om devine rebel, când devine neascultător, devine, intră într-un fel de vrăjitorie. În ce sens? Omul când nu îl urmează pe Dumnezeu, nu are pace. Și atunci ca să-și dea el singur pace, zice, poate n-am avut noroc. Sau zice, să fac niște ritualuri, niște superstiții. Poate da, biserica e foarte dură și foarte rea cu mine, nu acceptă tot să fac tot ce vreau eu să fac. Hai să mă dau cu zeii, hai să cred în plante, hai să cred în numerologie, hai să cred în stele, în ceva cât mai departe cu putință, ca și conștiința mea să fie anesteziată. Și nu trebuie să mă umilesc în fața lui Dumnezeu. Pentru că dacă mă umilesc în fața lui Dumnezeu, cum nimănui nu-i place să se umilească, știi ce am să fac? O să-mi schimb caracterul. Și știi cine mi-l schimbă? Harul lui Dumnezeu. Deci din ce mă umilesc în fața lui Dumnezeu, dau la o parte duhul de rebeliune, adică duhul de păcat pe care îl avem toți în corpul nostru, că suntem toți păcătoși. Ideea este că una este să fii păcătos, alta este să halești păcat pe pâine. Că una este natura ta e păcătoasă, da? Dar harul e mai mare decât natura ta. Deci când ceri de la Dumnezeu harul, nu mai poți să păcătuiești, oricât ai vrea. Dar când vrei să te aranjezi, să te fofilezi și să aranjezi șmecheria, să zici, mă închin duminica și mă închin dimineața și stau așa și primesc un har de bine și energia pozitivă e pe mine, problema este că energia pozitivă nu o să zică niciodată ce păcătuiești. Și când dar totuși natura ta păcătoasă nu s-a schimbat. Pentru că nu te-ai conectat la harul lui Dumnezeu și nu te-ai umilit în fața lui Dumnezeu. Și vă zic o chestie. Când omul e chemat să se umilească în fața lui Dumnezeu, nu este ca să fie el mai călcat în picioare, mai prejos, pentru că Biblia spune foarte clar, l-ai făcut pe om un pic mai mic decât un zeu. Deci nu e ca să ne umilească, ci ca harul lui Dumnezeu să lucreze asupra noastră. De-aia trebuie să ne spovedim. Puteți să vă spovediți o dată pe săptămână, faceți-o. Uneori mă duc la spovadă și n-am nimic de spus așa, vizibil. Adică n-am făcut ceva așa groaznic, pentru că, vă zic o chestie, nu mai pot să fac. Harul lui Dumnezeu mă împiedică, nu mai pot. Deci vreau să păcătuiesc cât vrea mușchii mei, nu pot. Efectiv, nu mai pot. Harul lui Dumnezeu mă împiedică. Și atunci, deci n-am păcate de alea foarte mari, dar am păcate mici. Mici. O bârfă, care este harul de a fi viperă, o bârfă,
o văitare, o chestie, o neacceptare a unei cruci, deci multe mici chestii, da? Chestiile alea, uneori le și uiți la spovadă. Culmea este că ți-aduce aminte de ele după ce te-ai spovedit. Dar Dumnezeu e atât de delicat încât ți le șterge. Și atunci îți dă mai mult har și chiar dacă ți-aduce aminte de anumite păcate după spovadă, zici, uite, am uitat chestia asta, sau n-am putut să o spun, sau n-am vrut să o spun, Dumnezeu ți-o iartă și tu faci în așa fel, cu harul lui, să nu mai faci. Deci, ideea e următoarea. Azi e o zi de umilire personală. Haideți să-i cerem Dumnezeu harul să nu mai păcătuim. Pentru că natura noastră păcătoasă vrea să păcătuiască. Stați liniștiți. Singura satisfacție pe care o are natura păcătoasă e să facă rău. Singura satisfacție efectivă. Să păcătuiască un pic ca să se simtă tânăr, să bea un pic ca să se simtă viu, să mănânce un pic ca să se simtă cu o plăcere de aia imediată, cât o plăcere interzisă, cât o șmecherie, cât o nu știu ce. Ne-am zis că să nu mănânci. Una este ce mănânci și alta este, una este să mănânci și să faci și posturi și alta este să mâncarea să fie păcat. Asta vreau să zic. Deci, omul, dacă e după el așa, el și-ar face doar plăceri pentru că natura lui păcătoasă îi cere doar plăceri. Și ca să poată să renunțe la câteva din plăcerile astea și să aibă alte bucurii mai sfinte, îi trebuie har. Dar pentru asta trebuie să se umilească. Trebuie să zică, da, Doamne, sunt un mare păcătos. Doamne, iartă-mi păcatele mele, vino în inima mea, vreau să fii Domnul meu și Dumnezeul meu, Salvatorul meu, să mă salveze natura mea păcătoasă. Dacă dăm naturii noastre păcătoase tot ce vrea muș cu ei, va deveni atât de puternică. Exact ca femeia aia din America, o idiotă, trebuie să vă spun cum a făcut. Dormea în pat cu un boa, că prosteala în America a ajuns la niște cote monstruoase. Ea dormea în pat cu un boa și a văzut că boa ăla se zvârcolește noaptea și nu mai mănâncă. Boa își făcea loc în burtică pentru ea, să o mănânce pe ea. Cam asta se întâmplă cu natura păcătoasă. Devine acea boa care își face loc să halească toată persoana cu totul. Deci nu degeaba Sfântul Ioan a zis așa, viperelor, veniți și vă băgați în apă. Și vreau să vă spun că i-a luat de păr și a băgat cu totul în apa aia din Iordan. Acum nu trebuie să plecăm noi în Iordan să ne băgăm în apă. Ideea este să ne spălăm și să ne spălăm cu Sfântul Duh și să ne spălăm cu apa pură a spovezii. Vă spun sincer, e o zi foarte mare care poate să declanșeze foarte multe haruri și foarte multe vocații în inima noastră. Să fim și noi profeți acolo în familiile noastre, să fim profeți în casele noastre, să fim profeți la servici, să fim profeți prin străinătate, să fim profeți unde o fi, adică profeția ce este? Să zicem că Iisus va veni, că va dăinui și că Iisus este calea, adevărul și viața, este singura cale, singura adevăr și singura viață, pentru că El este acea ușă mică pe care trebuie să intri. Dacă să te faci mic, nu trebuie să fii un boa din ăla mare care halește o persoană întreagă. Deci ca să te faci mic, trebuie să intri pe acea ușă a umilinței. Și asta vreau să vă spun, dragilor, este o zi foarte mare și frumoasă, în care chiar Dumnezeu ne cheamă să ne întrebăm care e vocația noastră. Dar vă zic, harul cel mai mare este să ne umilim azi. Și dacă putem să ne împărtășim, la catolici acum sunt slujbe din oră în oră ca duminica, la ortodoxi cred că a fost slujbă de dimineață și dar orice ar fi, dacă mergem doar într-o biserică sau dacă acasă la noi închidem ușa și ne rugăm, Dumnezeu ascultă rugăciunea aia. Vă spun sincer, omul își va face tot soiul de false religii, false grupulețe, false locuri unde își va inventa o religie ca acea religie să-i accepte transgresiunile și să nu-i spună că e păcătos. Uitați-vă la toți ăștia care ci că sunt creștini, dar nu li s-a schimbat caracterul, nu li s-a schimbat comportamentul. Fac păcate exact ca un om normal care nu l-a întâlnit pe Hristos.
Una e să faci câte ceva mic așa, cât un păcătuleț mic, în sensul că te duci la o petrecere, mai dansezi, mai nu știu ce, faci câte o descărcare de presiune la cap. Că eu nici nu cred că trebuie să fim mult mai catolici decât papa. Pentru că, uitați, foarte mulți oameni zic, am ajuns la religie, nu mai beau niciun pahar de vin. Un pahar de vin e scris în Biblie, poți să-l bei, fiindcă face bine la intestine. Deci, nu trebuie să fim mai catolici decât papa. Pentru că atunci nu mai hrănim deloc natura aia rea. Țineți minte când în Biblie, nu știu dacă țineți minte, se aduceau doi berbeci în fața altarului și dacă unul se dădea la sorți și care dintre berbeci ieșea, pentru Dumnezeu era primul sacrificat, iar al doilea berbec era trimis în pustiu către cel rău. Adică în pustiu, acolo unde este cel rău și unde a fost atacat și Iisus, în pustiu, unde a stat Sfântul Ioan Botezătorul, în pustiu, în perioadele când suntem singuri, suntem cei mai atacați. De aceea creștinii au fost inventați să stea împreună, da? Ca să nu stea separați. Iar dacă noi creștinii am ști să ne unim, să stăm împreună, am fi o forță. Dar în pustiu și acolo unde suntem singuri, unde a fost Sfântul Ioan Botezător, unde a fost Iisus, în pustiu se trimitea acel berbec către pustiu, unde sunt duhurile alea rele și așa mai departe. Deci vreau să vă zic că, într-adevăr, oamenilor le e frică de singurătate, oamenii nu simt tot timpul prezența lui Dumnezeu și atunci încarcă acea singurătate de păcate. Iar când au făcut acea rebeliune și știu că au făcut păcate, își inventează o religie care să-i aranjeze. Numerologie, horoscop, a fost luna descendentă, da, normal că am păcătuit. Știi? Tot felul de sincretisme de-astea. Energia pozitivă, da, nu sunt destul de pur să nu păcătuiesc. Ce să fac? Asta este, așa sunt eu. Știi? Și tot felul de texte din astea. Dar, practic, când ai cu adevărat umilirea în fața lui Dumnezeu și harul lui Dumnezeu, vă zic eu că nu poți să păcătuiești. Nu poți. Nu poți, nu te lasă harul. Și te împinge către bine, chiar dacă e greu, chiar dacă este un drum al crucii, te împinge către bine, încetul cu încetul. Și pe parcurs schimbă caracterul. Fiindcă scopul tuturor este să avem un caracter mai bun. Caracter mai bun nu înseamnă să spui unei persoane care o vezi că pică într-o prăpastie, lasă, merge înainte, că eu, uite, sunt cum se cadă. Nu. Să țipi la persoana respectivă să o recuperezi de acolo. Caracter bun înseamnă doar să nu faci rău cu premeditare și să nu faci lucruri care n-au niciun sens. Păcatul este acel ceva care va rămâne pe pământ. Habotnicia aia de a strânge prea mult aur, opulențele, 1500 de amante, jocurile de noroc, toate astea rămân pe pământ, pe planetă. Nu se recoltează sus. Sus, în rai, nu e niciun fel de recoltă pe chestia asta. Iar ca să avem un pic de recoltă și în rai și să nu murim de foame pe acolo, e foarte important să mai facem și câte o acțiune demnă de un creștin și nu uitați că felul în care dai pomeni și dacă dai pomeni la cerșetori și ajuți oamenii săraci, asta spală cele mai multe păcate. Ziceți mersi când întâlniți câte un sărac, dați-i, nu vă uitați la el, nu vă interesează, dați pentru Dumnezeu. Și iar pe urmă, al doilea fel de a se umili este într-adevăr spovada și împărtășania. Pentru că atunci când vine harul lui Dumnezeu asupra noastră, chiar suntem al lui Dumnezeu, vă zic eu că nu putem să păcătuim. S-a terminat. Deci vă salut, vă doresc o zi binecuvântată. Să nu uitați că duhul de rebeliune este duh de vrăji, de magie neagră. E duh de... Când omul este rebel împotriva lui Dumnezeu și face numai ce vrea el, cum îl taie capul, de fapt este în vrăjitorii. Nu este în credința adevărată. Credința adevărată ne schimbă, ne transformă și ne face ne mirăm și noi de noi și zicem, măi, cum am fost înainte și cum a schimbat Dumnezeu. E schimbarea aia la față. Este schimbarea
celulelor, este schimbarea mentalității, e lumina națiunilor. I-a spus, deci, lui Ioan Botezătorul și lui Isaia i-a spus Dumnezeu, te voi face lumina națiunilor. Vei avea o lumină în tine și cu ea vei lumina în stânga și în dreapta. Deci, cereți harurile astea azi, că Dumnezeu este darnic și orice îi cere ni-l dă și prin ele vin foarte multe vindecări, foarte multe dezlegări și foarte multe minuni. Vă pup și Doamne ajută! Hopa, hopa!